Muntele Semenic, 27 noiembrie 2023. Nu vă speriați că nu e ceea ce credeți. Vreau să vă arăt câteva din ruine. Nepăsarea, indiferența, hoția. Care nu se spui. Anii în urmă aici serveai masa, aveai cazare ca lumea. Am privit și voi ce a putut să ajung aici în toți anii ăștia. Cum poate să arate hotelurile astea lăsate efectiv în paragine, devalizate. Pe vremea miros de mâncare, restaurant, veneai de la schi, serveai ceva fierbinte și aici. Cu ceva timp în urmă, chiar aici am petrecut ultimul revelion. Exact în sala asta. Așa arată Muntele Semenic, fraților. Așa a ajuns să arate cazarea, uite că mai este marmură pe jos. Muntele Semenic. Locuri superbe, cazări extraordinare. S-a ales praful și pulberea de ele. Deci este. Și mai avem încă unul mai încolo, în același stadiu. Așa arată tot. E o liniște, numai vântul se mai aude un pic și în rest pustietate. Pustietate, nepăsare. Ce tristețe, oameni buni! Ce tristețe! România lui 2023. Și vrem o țară ca afară. Vrem o țară ca afară. Și după un război nuclear. Așa arată.